Bună ziua! Bine ați venit pe site-ul lecții de informatică.net. În lecția video de astăzi vom face despre string sau șiruri în limba română. Acest string este format din mai multe caractere sau un șir de caractere închise sau încadrate prin ghilimele duble sau simple. Stringul folosește atât caractere obișnuite cât și caractere speciale. Aceste caractere speciale sunt denumite caractere escape și sunt utilizate pentru a afișa anumite elemente grafice sau simboluri, cum ar fi dreptul de autor, sau pentru a alinia stringul în cadrul unui text sau într-un browser. Haideți să facem concret un exemplu și în felul acesta o să vă dați seama mult mai bine despre ce este vorba. Observați că am introdus structura fișierului HTML, să nu ne mai pierdem timpul cu acest lucru. De asemenea, am introdus și tagul script pentru codul JavaScript și acest comentariu pentru, după cum v-am spus în lecțiile anterioare, foarte des se utilizează comentariile HTML pentru a ascunde codul sau scriptul respectiv, scris în JavaScript, de browserele vechi. Totodată, această modalitate de a ascunde codul JavaScript reprezintă și o practică bună de codare și comentariile pe care le-am scris sunt utile atunci când revenim asupra unui cod și dorim să facem anumite modificări. Bun, haideți să trecem la exemplu, să facem concret exemplu pe care ni l-am propus. Am să scriu codul, după care am să vă dau explicațiile de rigoare. Bun, haideți să salvăm acest cod în HTML. Să-i dăm mai întâi o denumire, îi vom spune escape, se scrie E-S-C-A-P-E și îl salvăm cu extensia HTML. Salvare, uitați, s-a salvat. De asemenea, trebuie să vă spun că am utilizat aceste taguri HTML pre și big. Pre l-am utilizat pentru ca caracterele escape care am să le folosesc în acest exemplu să lucreze în mod corect, iar acest tag big l-am utilizat pentru a mări dimensiunea caracterelor. Bun, haideți să vedem acest exemplu cum se vede în browser, în Chrome. Am să lansez. Uitați, observați că acest exemplu este scris de-a lungul browserului, lecții de informatică.net. Observați de asemenea că nu avem spațiu între lecții de și informatică.net și învață simplu și repede.
voi modifica dimensiunea acestui editor. În felul acesta putem să vedem foarte bine atât editorul cât și browserul, ceea ce facem în editor, după care vom vedea rezultatul în browser printr-un click pe acest refresh. Bun, haideți să punem spațiu între lecții și de informatică. Uitați, vom da un click pe tasta backspace, salvăm și refresh. Uitați, avem spațiul respectiv. De asemenea, dorim și între aceste două texte să avem spațiu. Vom da un click pe backspace și vom da salvare, după care refresh și uitați, avem spațiu. Bun, haideți să vedem cum se comportă caracterele escape. Observați, am introdus un backslash și un caracter T. Să salvăm și să vedem ce se întâmplă. Observați că întreg textul sau stringul s-a deplasat spre dreapta. Mai introducem încă odată același caracter escape și vom da refresh. Observați că se deplasează în continuare spre dreapta. Acest caracter escape, care l-am introdus, se numește tab. Rolul lui este de a deplasa un string sau un text de la stânga spre dreapta cu 8 coloane de la marginea din stânga a browserului. Bun, haideți să vedem un alt caracter escape. Introducem un backslash și caracterul N. Haideți să vedem ce se întâmplă. Observați că acest text învață simplu și repede. Am să fac aici o corectură. Am scris destul de repede și am o greșeală. Repede. Așa, dăm salvare și învață simplu și repede. Bun. Așa, observați că această expresie s-a deplasat pe un alt rând datorită faptului că am introdus această secvență sau caracter escape format dintr-un backslash și caracterul N. Haideți să mai facem un exemplu. Să încadrăm, de exemplu, această expresie învață simplu și repede între ghilimele. Cum procedăm? Introducem un backslash, după care ghilimele duble, backslash și ghilimele duble după backslash. Vom salva și haideți să vedem ce se întâmplă. Uitați ce se întâmplă. Această expresie apare între ghilimele datorită faptului că am introdus acest caracter special, backslash și ghilimele duble. Dacă dorim ca aceste ghilimele duble să fie ghilimele simple, să le încadrăm între ghilimele simple, nu ne rămâne altceva decât să schimbăm ghilimele duble cu ghilimele simple, salvăm și uitați modificarea s-a produs. Bun. Haideți să mai luăm să mai facem încă un mic exemplu. Așa. Și să introducem următoarele.
Bun, haideți să vedem, să salvăm și să vă explic, să vedem ce apare în browser și să vă explic ce am făcut. Observați că ne apare această expresie, o zi frumoasă, după care avem acest omuleț, acest element grafic, un omuleț care zâmbește. Da. Și observăm totodată că această expresie plus elementul grafic apare pe un nou rând, datorită faptului că am introdus acest caracter escape, care se numește new line, adică o linie nouă. După aceea urmează expresia o zi frumoasă. De fapt, acest font size plus 3 este un tag HTML. Aceste taguri HTML se pot introduce în cadrul unui cod JavaScript și după aceea urmează un backslash și acesta este un cod hexadecimal, așa îi se spune în informatică, cod hexadecimal, care este format din litere și cifre, după cum observați, și de fapt acest caracter escape format din backslash, după care de caracterul U, cifrele 2, 6, 3 și caracterul A, care împreună formează un cod hexadecimal, va rezulta acest element grafic, acest omuleț care zâmbește. Dacă dorim ca acest omuleț să fie puțin mai mărișor, vom schimba dimensiunea fontului în 10, de exemplu, salvăm, vom da refresh și observăm că acest omuleț este mai mare, este mai vizibil. Ce mai observăm? Observăm că am încadrat întreg stringul, întreg șirul, între ghilimele simple. După cum vă spuneam la început, un string se încadrează fie între ghilimele duble, fie între ghilimele simple. De asemenea, observăm că dimensiunea fontului, font size, această dimensiune plus 10 este încadrată între ghilimele duble. Și atunci, dacă aveam ghilimele duble în loc de ghilimele simple, aici, la cele două capete ale stringului, atunci, pentru dimensiunea fontului, adică pentru valoarea acestui atribut size, am fi folosit ghilimele simple. Dacă utilizăm pentru încadrarea stringului ghilimele simple, atunci pentru valorile atributelor vom folosi ghilimele duble. Dacă am fi avut ghilimele duble, atunci pentru valoarea atributelor am fi folosit ghilimele simple în locul acestor ghilimele duble. Bun. Cam atâta. Vă mulțumesc foarte mult că ați participat la această lecție video. Vă doresc o zi bună. La revedere!